Bun. O să-ți arăt cum să salvezi un logo pentru print. Aici avem spot color-ul, logo original, toate bune și frumoase. Le selectăm pe ambele, control click dreapta, adică pe mouse click dreapta și dai grup. Pentru că trebuie să grupăm cele două logo-uri, adică masca și cu originalul. Acum, când avem grupate, trebuie să facem dimensiunea artboard-ului la fel de mare ca logo-ul. Artboard-ul este această foaie albă. Tot ce alb aici este artboard. Noi trebuie să reducem dimensiunea artboard-ului la dimensiunea logo-ului. Pentru a face asta, selectăm logo-ul, care acum el este grupat. Neapărat trebuie să grupezi masca cu logo-ul original. Ți-am arătat cum. Le selectez pe ambele, click stânga, grup. Bun. Selectez grupul, apeși aici pe iconiță, adică pe iconița Artboard. Te duci aici sus. În cazul meu, scrie letter. La tine poate să scrie altceva. Dai scroll în sus și aici scrie Fit to Selected Art și apeși. Astfel, artboard-ul s-a redimensionat la dimensiunea logo-ului. Tu poți să ai orice formă vrei. Ok? Dacă o selectezi, apeși pe artboard. Ok? Ai un artboard și dai fit to selected art. Automat artboard-ul o să se redimensioneze la dimensiunea formei a logo-ului, a respectivei grafici pe care tu ai făcut-o. Okay. Cheia și la cata este ca neapărat să ai selectat logo-ul sau grafica pe care tu o faci. Pentru că dacă nu o selectezi, nu o să apară asta. De asta, neapărat selectat logo-ul, apăsat iconița Artboard, dat aici sus, Fit to Selected Art. S-a selectat. Eu acum o să le șterg, pentru că nu am nevoie de ele. Avem logo-ul cu Artboard în spate. Apăsăm pe File. Acum, ceea ce noi trebuie să facem este să salvăm logo-ul. Astfel, mergem la File, Export, Export for Screens și îl avem aici, Artboard 1. Eu, de obicei, selectez, salvez 3 tipuri de fișiere. Unul PNG, unul PDF și unul SVG. Fac asta pentru ca cei de la print să aibă mai multe opțiuni. Bun. În cazul în care nu le merge
o extensie să folosesc pe alta. Astfel, probabil că la fel o să faci tu. Aici avem PNG, dăm pe Add Scale, selectăm această căsuță, bifăm PDF, Add Scale, SVG. Bun. Apăsăm pe acest folder, selectăm unde vrei tu să salvezi fișierele. În cazul meu, folderul numit Spot Color, select folder, export artboard. Și astfel am 3 fișiere, unul PDF cu logo-ul, unul SVG și unul PNG. Și atât. Așa faci, așa pregătești fișierul pentru print.